Să am genunchii de brânză. Vreau mozzarella, halloumi și feta, limburger camembert gouda și cheddar, emmental parmesan colby și brie, albastră provolone și mascarpone! Eldan, suntem și noi într-o misiune aici? Oh, așa-i! Remix! Îmi dai niște... Elan, orice ai face, nu mânca brânz. Chiar a meritat! Au dublat Anca Ioana Iliescu, Victor Ion, Ciprian